Nu e cine să înțeleagă. Jurătorii pe cuvânt au plecat pe sub pământ, iar acei ce-ți duci departe n-ar vrea să vină din moarte să vadă satul căzut într-un gor istoric mult. Nici tu zâmbet, nici tu soră, nici tu frate, nici tu soră, ulițele sunt pustii, n-auzi glasul de copii, nu cioșoare nu mai vezi. Doar o mitmă când îi vezi, crește iarba pe potește, nu știi pe unde să treci. Crește iarba fir cu fir pe anumite cimitir. Multe case spărăsite, zac grădini îngrijite. Fiecare ușă are dita mai încuietoare, stau anexe de picată și obrezite în grămadă când era destul norod. Gemeau crengile de rod, orice om avea o gură și îl muncea și avea sfăr. În o gradă cu de toate avea tihnă, sănătate, clipa era senină, sufletul purta lumină, unde a fost cândva alai pulbere și cu strecai, unde a fost cândva belșug, nu mai încă niciun club, unde a fost mână de om, el cuza cu un om, pe unde peșteau postani, e pădure de lipani, pe unde erau grădini doar cărtină, e pustini, țarina e revășită, jumătate necosită, zace frânul în picioare și se scutură de floare. Floare seacă, floare tristă, nici Asta-te mai jos, puțin. Au răit cu noi odată într-o lume îndepărtată. De 30 de ani să fie, mai mult. Școala noastră e pustie. A ajuns la sărbătoare slujba de înmormântare. Că la Sfânta Liturghie s-a dorit flacără vie, iar copii, tineri, bătrâni să țină lumina în mâini. Bate clopotul chemare, dar pustiu e până în zare. Sună toaca adorjană, plânge sunetul de rană, că suntem răniți de moarte și tăcerea ne desparte. Sapte, balsam de rouă. Dacă ne-am desfacem două, tot am vrea să mai existi. Am venit, dar suntem triști și de-ar fi bine să fie, te-am tratat cu o doctorie. Dar vorba asta fleacă, oala ta nu are leacă. Satul ești supărat pe toți cei care au plecat. Ești bătrân, neputincios, s-a întors lumea pe dos. Și că să ne fie bine, am plecat în zări străine și ne fandosim puțin și bocim că te iubim. Vina e pe jumătate. Te-a ucis orașul. Au plecat oameni din tine, să noapte fabrici, bine, au muncit pe șantier, fie ploaie, fie cer, pe zăpadă, pe furtună, să aibă viața mai bună.